Salut, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. Eu sunt Ruben și astăzi o să învățăm cum să copilim roșiile. Hai să începem! Încă de la bun început ar trebui menționat că sunt două tipuri de roșii. Tipul nedeterminat și tipul determinat. Care sunt diferențele dintre cele două? Păi hai să începem cu tipul determinat. Tipul determinat este un tip de roșii și sunt mai multe soiuri și din tipul determinat și din tipul nedeterminat. Ok, tipul determinat este un soi de roșii care nu crește foarte mult, crește cam așa, cam 1 metru și se face tufă, deci nu trebuie copilit, trebuie lăsat să se facă tufă și toate roșiile se vor coace în același timp, sau mă rog, foarte apropiate unele de altele. Tipul determinat de regulă este cultivat de mari producători de roșii care vor să facă sos de roșii sau roșii la conservă și au nevoie să cultive cu un utilaj mecanizat tot câmpul de roșii deodată și să le proceseze în același timp. Tipul de roșii determinate nu este unul foarte popular printre grădinarii care fac grădinării din hobby. Mai popular este tipul de roșii nedeterminate, acele roșii care trebuie copilite și care vor crește pe o singură tulpină sau două, în funcție de cum copiliți, și fac roșii așa pe rând, pe etaje. Prima dată se formează și se coc roșiile de la primul etaj, apoi de la al doilea și al treilea și așa mai departe. Tipul de roșii determinat, cum ziceam mai devreme, nu trebuie copilit. Din acest motiv, în acest episod o să vorbesc despre tipul de roșii nedeterminat, pentru că acesta trebuie să fie copilit și majoritatea dintre voi sigur aveți tip nedeterminat care crește pe o singură tulpină și trebuie copilit. Haideți să vă învăț cum se copilește tipul nedeterminat de roșii. Uitați un exemplu de tip de roșie nedeterminată. O filmez de la pământ, de la baza solului. Vedeți că merge pe o singură tulpină, fiindcă așa a fost copilită. Uitați, are un etaj acolo jos de fructe, al doilea etaj, aici al treilea etaj flori, al patrulea etaj flori și va mai tot urca până sus. Roșia pe care tocmai v-am arătat-o a fost copilită pe o singură tulpină. De ce a fost copilită pe o singură tulpină? Pentru a dirija energia plantei în fructe, în roșii mai exact. Pentru că dacă lăsăm mai multe tulpini, o să avem mai multe roșii, e adevărat, dar energia va fi distribuită în mai multe ramuri, în mai multe tulpini și roșiile vor fi de o calitate un pic mai joasă, de o mărime un pic mai mică și poate și un gust un pic mai puțin bun decât dacă am fi lăsat pe o singură tulpină. Totuși, haideți să vă arăt aici, filmez iară de la baza solului o roșie, vedeți? Aici, unde vă arăt eu cu degetul, nu am copilit-o și s-a bifurcat, sunt două tulpini și s-a bifurcat roșia și am lăsat-o așa bifurcată să producă și pe tulpina aceasta pe care vi-o arăt și pe tulpina aceasta la altă. De ce am făcut acest lucru? Pentru că în zona asta solarul e chiar destul de, uitați, destul de înălțime, este la o înălțime destul de joasă și vreau ca să am mai multe roșii până ajunge aici. Este cam la 1,60 și mi se pare că este o înălțime cam mică în zona asta de solar și nu vreau ca roșia să fie pe o singură tulpină și aici să mi se oprească aici unde vă arăt eu să mi se oprească din făcut fructe, de aceea am lăsat-o ca să meargă pe două tulpini și pe fiecare tulpină, vedeți, 1, 2, îmi va face, uitați, fructe, etaj de fructe, etaj de fructe, etaj de flori, etaj de flori. Deci, după cum ați văzut, roșiile de tip nedeterminat pot fi lăsate pe o singură tulpină sau pe două tulpini. Nu aș recomanda să lăsați mai mult de două tulpini, pentru că altfel fructul va fi destul de mic și energia va fi distribuită în prea multe tulpini și asta nu va însemna fruct de calitate, o roșie de calitate, cu gust bun, cu o mărime decentă. Acum haideți să vă arăt propriu-zis cum se face copilirea. Deci asta este tulpina, unde vă arăt eu cu foarfeca și pe toată suprafața tulpinii sunt locuri în care vom avea frunze, aceste ramuri cu frunze și în subțiorul dintre tulpina principală și ramura de frunze, peste tot vom avea copili, cum este acesta. Copilul acesta, dacă nu îl vom suprima,
dacă nu vom suprima acest copil, practic va deveni la rândul o tulpină, care da, va face la rândul frunze, care da, va face la rândul fructe, doar că va consuma din energia rădăcinii, din energia plantei. De aceea venim cu o foarfecă și o suprimăm cam la distanța aceasta. Vedeți? În felul acesta, energia se va duce mai sus pe tulpină, nu se va transfera pe o altă tulpină. Uitați și mai sus, vedeți că roșia, continuarea tulpinii, se duce aici, în partea asta unde avem și fruct, de fapt flori, și vom avea fruct, și de asemenea s-a bifurcat și în copilul acesta. La fel, nu vrem ca să meargă energia în două direcții. Venim și suprimăm și acest copil, vedeți? Și continuarea tulpinii va fi aici. Vin imediat să leg și roșia aceasta de soară. Suntem afară din solar, unde avem o roșie defoliesc, oricum trebuia defoliată de frunze. Să vă arăt ceva. Ok. Uitați aici. E un pic de burian aici. Ok. Vedeți? Aici vă filmez eu acum. Vă filmez tulpina roșiei care pornește din sol. Observați că a dat un copil aici, încă de la bază, vedeți? Deci încă de la bază, aici era o frunză și la subțiorul am defoliat acea frunză și la subțiorul ei a dat un copil. De asemenea, încă un copil aici. Deci aveți grijă că încă de la bază vă dau copil. Deci cum facem? Procedăm, tăiem și pe ăsta. Uitați și mai sus. Asta cred intenționat am lăsat-o ca să vedeți cât de mulți copili poate să dea o singură tulpină, o singură plantă. Practic oriunde este subțior va da un copil. Vedeți aici, la subțiorul acestei frunze, la subțiorul acestei ramuri de frunze, între tulpină și ramură, la subțiorul ei a dat alt copil, pe care eu îl țin acum în mână. Și venim și pe ăsta îl suprimăm. La fel aici, vedeți? Avem tulpina și avem ramură de frunze. La fel, aici, la subțior, a dat un alt copil pe care l-a rupt acum cu mâna, nu l-am mai tăiat. Vedeți? Alt copil. Și uitați ce s-a întâmplat aici. Tulpina s-a bifurcat. A luat-o aici, în zona asta, și a luat-o și în zona asta. Practic, eu ce aș putea să fac acum e să vin, să tai partea care nu are încă flori. Vedeți, asta are flori, partea asta are flori, asta încă nu are. Să o tai și să las energia să meargă în tulpina asta. Dar, dat fiind faptul că s-a dezvoltat așa de frumos și începe să formeze aici flori, nu știu dacă vedeți, aici a format o floare unde am eu degetul mijlociu. Nu mai tai. Nu mai tai, fiindcă e păcat. Deja e mare, o las așa în două. V-am zis, în două e ok, încă e ok să fie bifurcată în două, dar nu în trei. În trei ar fi prea mult. Vedeți? Roșia, una, două și o leg pe cum crește. Uitați și practic la fiecare subțior apare câte un copil. Numai vedeți ce mici sunt. În faza asta ar fi bine să-i copiliți. Pac, l-am rupt. Pac, l-am rupt. Deci, și așa, dacă îi copiliți când sunt așa de mici, planta nici nu suferă așa mult și aveți și o dezvoltare mai armonioasă. Haideți să vă filmez altă roșie. Uitați, asta tot a fost copilită, e pe o singură tulpină. Uitați ce fructe frumoase are. Dar aici un copil, n-am mai apucat să-l copilez. Uitați, s-a format. Nu vreau pe două tulpini, așa că îl rup. Ideal cu foarfeca, dar acum îl rup. Și am scăpat de el. Aveți grijă când copiliți
aveți grijă când copiii să nu cumva să rupeți, să confundați copilul cu un ciorchine de fructe, cu un ciorchine de roșii. Să nu cumva confundați, fiindcă pierdeți fructul. Uitați de exemplu aici. Vedeți? Ciorchinele astea de flori. Să nu rupeți, ăla nu e de copilit. Asta e de copilit, vedeți? Asta a apărut la subțiori și ciorchinele de flori și fructe nu va apărea niciodată la subțiori, adică între ramura de frunze și tulpină. Va apărea tot timpul pe tulpină, nu între ramura de frunză și tulpină. Vedeți? Ce exemplu bun. Nu este la subțiori. Pur și simplu de pe tulpină a apărut ciorchinele astea de flori care se va transforma în roșii. În schimb, copilul ăsta, exact între ramura de frunze și tulpina principală a apărut, așa că rupem. Bun, nu e greu deloc, așa-i? Hai să recapitulăm. Deci, în primul rând, sunt două tipuri de roșii, tipul determinat și tipul nedeterminat. Dacă vrei să ai roșii care se curg toate deodată și dacă vrei să nu ai treabă cu copilitul, ia-ți soi de roșii determinat. Dacă ți-ai luat soi de roșii nedeterminat și vrei să-l copilești pentru a avea fructe, roade bogate și frumoase, urmează sfaturile pe care eu ți le-am dat mai devreme. Lasă o tulpină, maxim 2, să meargă pe șpalier, să meargă pe parul pe care legi roșia, să meargă pe funia pe care legi roșia. Nu lăsa mai mult de 2 tulpini, fiindcă astfel energia se va distribui în prea multe tulpini și fructele vor fi mici, nu vor avea așa un gust bun și vei avea o recoltă mai dezamăgitoare. Copilul tot timpul apare la subțiori, adică între tulpină și ramura cu frunze și crește tot timpul la un unghi de 45 de grade. Acesta trebuie suprimat. Lași numai undeva mai la bază, dacă vrei 2 ramuri pe o roșie, undeva mai la bază, lași încă un copil să crească, împreună cu tulpina centrală, dar nu mai mult de 2 tulpini. Ciorchinele de fructe nu va fi niciodată la subțiori. Ciorchinele de fructe nu va crește niciodată la subțiori, așa că ai grijă să nu îl rupi. El va crește pe tulpină, de pe tulpină direct. Ai grijă când copilești să nu rupi ciorchinele de fruct. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să-i dai un like, abonează-te, împărtășește acest video cu prietenii tăi și urmărește-mă în continuare dacă îți plac videourile de acest gen, dacă îți place conținutul pe care eu îl fac. Ne vedem data viitoare, multă sănătate, ceau!